Uite-te la kilometri mașinii. 55.000. Și acum întrebarea e pentru ei. Oare cu ce problemă a venit mașina asta la noi? Hai să vedem. Bună dimineața și bine ați venit pe canalul de YouTube cu asta de astăzi. Vom avea la meniul reparații motor un Chevrolet Cruze din 2010 și problemele ei sunt în felul următor. Reparație de montare chiloasă. A apărut un pic de ulei în vasul de expansiune, ceea ce spune că e din garnitura de chiloasă. Păcare mare, plăcuțe, înlocuire amortizoare, înlocuire bielete anteriorului, înlocuire termostat, înlocuire sondă, amortizoare, punte față, punte spate, bielete, capete de bar. Eu zic acum repede că sunt multe, rău de tot. Încep să desfac partea electrică a mașinii. Încerc să depărtez așa câte un pic din cablajele electrice, din mufe, din tot ce înseamnă conexiuni electrice pentru a-mi face loc pe partea mecanică de a demonta. Nu e o regulă să încep de la stânga la dreapta, de la dreapta la stânga. Eu încep, desfac aici, mă opresc, desfac aici, mă opresc, desfac acolo, după aia revin, după aia desfac ceva mecanic. Practic, primul lucru, încep să demontez partea electrică a mașinii. Să-ți faci loc, să înaintezi. Hai, care și Dani lucrare? Păi ce are? Îl prinde pe ăsta cu doi șorici, unul aici și unul aici. Un racord flexibil, cinstit. Bărică, dar e un pic de ulei aici. Nu mai ruginește baia asta, nu? Da, am observat și eu. Păi oricum, vine după undeva. Pare să vină de sus. E ciudat că aici nu e, aici pare că ar fi o umezeală, semi-umezeală pe aici. Să vină după partea asta lantă, de la simeringul de la distribuție, că pare că e de acolo, vezi? Uite, da, vine o și curenții de aer cumva. Posibil să fie și simeringul la ambreiaj în partea asta lantă. Peste ceva. Fii atent, aici ai presiune de benzină. Se o cârpă să nu sară pe noi. Gata. N-are presiune. Bine, monomat trebuie să aibă, dar văd că nu are. Parcă s-a făcut un pic de loc aici. Da. Păi gata, instalația electrică s-a îndepărtat cam în totalitate. Acum urmează instalația de răcire de îndepărtat și după care începe partea mecanică de demontare. Adică capacul butori, evacuare, admisie, distribuție, chiloasă, bam. Asta la demontare, care intră în termostat. Termostatul avem nou, țeava e returul care se întoarce din clapeta de accelerație și fiind din plastic a rămas ștuțul înăuntru acolo, copt. A căzut. Avem o problemă. Trebuie să duci până la Vali să vezi. Poftă bună. Zi-mă, mai luăm mișto? Doresc și eu. Da? În schița de la termostat unde la e inclus, Da? ai o țeavă care pleacă din termostat deasupra lui. Așa, uite, în formă de lăc. Aha. Și duci în clapetă. Doresc și eu această piesă, că s-a rupt vârful și a rămas în termostat. Termostat, clapetă. Asta e problema, mă? Era în doar dramatic. E băgat dramă? Păi Și am început să mănânc nervos. Am băgat 20 de din ăștia până aici. Uite, din cauza asta caloriile acum peste cap. Aici am observ că e niște păr, pisica. Câteodată în parcare mai staționează și câte o pisică pe motor, se pare. Este păr aici. Asta e galeria de admis. După cum vezi, garnitura nu avem aici. Ghici unde o avem. Acolo. Uite. Se vede? Și fii atent cum se rupe. Uite. Uite. Cum am tras de ea.
foarte bătrână, ca să zic așa. Stânga este acolo șuruburile de la galeria de admisii și prindere de la servo. La jumate sunt părțile de prindere după cleme, chestii după chiloasă. Și în partea dreaptă, partea din dreapta chiloase, tot ce include termostat, șuruburi și alte chestii care sunt aici. Tu le-ai văzut niște șuruburi, niște cutii? Eu am văzut niște culori interesante, dau bine în cadru. Așa. Am desfăcut sistemul de răcire, am desfăcut admisia, am desfăcut evacuarea, partea de jos, mai am evacuarea partea de sus, distribuție și chiloasă. E gata. Începem. Ne vedem în clipul următor. Pam, pam. Deci cam atâta mai am. Bine, o dau până la 2, să nu crezi că nu dau. Nici nu mă îndoiam. Doar că acum merge în plină treabă. Până aici a fost migăleală de asta măruntă și de aici încolo merge pe plină, adică se vede repede. Hai să vedem nivelul de ulei. E la maxim. Hai să vedem alt nivel de ulei. E la maxim. Deci cam așa arată o Jojo. Asta e Jojo, asta e ceva de la Jojo. Intră în baie și ia nivelul. Mă fac ăștia să râd. A plecat Alin acum, că mai prins doar pe mine, da? Deci? Nu vreau să-l confirmez. Salutare și bine ați venit. Introducerea. Gata. Am plecat. Bogdan, ce avem aici? Acum serios, gata. Am salutat de ce, nu? Ai salutat. Avem un kit de ambreiaj de la Blueprint. Blueprint fac kituri de ambreiaje, discuri plăcuțe, filtre, fac foarte multe tipuri de piese, în special pentru piața asiatică, dar fac și pentru mașini europene, cum ar fi Passatul lui Alin, care are deja aproape 15.000 de kilometri cu un ambreiaj Blueprint. Cu tot kitul înlopit și mașina... Cum e Alin? Perfect. E Canon, e acolo, adică nu se simte că s-auzi bine oricum. Doar 15.000, dar merg tare și stage 1, merge, ține, e ok. Beton, e kitul de astăzi. Volant, placă, disc, șuruburi, rulment, vaselină dedicată, serios. High performance scris. Pliculeț frumos. Să mai sunt niște chestii. Încă un set de șuruburi. Sunt toate șuruburile aici. El treabă. Și urmează să-l... Da. Deci între timp îl punem înapoi. Ai văzut, Dragoș, tot ce vine aici? Eu vreau să văd. Cea mai tare chestie. Eu vreau să văd pe mașină. Oare? Vedem aici obiectul muncii. Să-l vedem pe masa de operație. Avem aici un Chevrolet Cruze din 2010, 1.6, 16 valve, 113 cai, cu demontare de chiloasă și scoatere freon. Bine, freonul îl scoatem pentru că avem conductele de la aer condiționat, de la compresor, le avem în drumul nostru, ca să zic așa, ne împedecăm de ele și trebuie să le desfacem ca să scoatem evacuarea, galeria de evacuare. Și ca să desfacem conductele, trebuie să scoatem freonul. Aici dăm capacul la distribuție până se face dânsul testele. Aici avem două șuruburi și dăm capacul jos. Tătăm! Două axe cu came cu două variatoare. Nu arată rău, arată decent bine. Nu știu exact câți kilometri avea distribuția de când nu avea făcută proprietarul, chiar o să-l întreb. Cert e că oricum va avea o distribuție nouă cu pompă de apă, cu tot ce trebuie la ea. Tot pachetul. Dăm jos suportul.
ca să dăm jos capacul de la distribuție, partea de jos, ca să tragem motorul la punct, distribuția să o punem la punct, să dăm jos cureaua și după care chiloasa. Să schimbăm uleiul. Locuiți uleiul din pompa de vacuum. Spune că avem o problemă. Cheamă-l, e grav. Știi ce pot să faceți, Sam? Tot mănânc de nerv și acum, ca cu Avem o zi. problemă. Haide mă, că nu mai crești. Știi cum e cu lupul? Cu lupul? Era să zic eu. Sunt convins că e ceva de zis. L-am văzut pe șobolanul ăla care de acolo. Eu am inventat astea. Nu mă luați. Eu te las să citești doar aici ce scrie. Și spui cât timp a trecut. Cu vrăjili de-astea mici veniți, mă? Ca orice alt echipament. Și ca orice altă mașină de-a voastră. Sau bicicletă, sau trotinetă. Cu trotineta se dă uisa mai târziu. Trotinetă cu motor, adică vreau să zic. Ne anunță și ăsta, știi cum se aprinde eroare? Înlocuirea de filtre și ulei. Avem și noi la asta, înlocuirea de filtre și ulei. Dar, cum zice toată lumea, zicem și noi, asta mai merge 10.000. Nu să o facem, să nu zică lumea. Facem vălică în maxim 2 ani. 2-3. luni deja. Și tot îmi spune asta aici mereu săracul. Da. Da, mă, dar dacă stai să o iei așa, cât îl folosim în realitate? Bine, nu l-am folosit cum se folosește. Da, mă, noi nu suntem la stradă cu pancardă mare, înlocuim aer condiționat. Îl folosim pe ăsta, adică e uz intern până la urmă la noi. Da. Așa e. Dar na, tot trebuie făcută. Nu se desfac piulițele de la biletele de direcție, capă de bară, de reglaj, geometrie. Să trebuiască să fie... Istoriu. Galerie evacuare cu catalizator. Învăță și când îl pui la semne, mă anunți. La semne. Așteaptă un pic. Capacul de culbutori. Chiloasă. Acolo. Ăla stă mai aici la mine, Da, de la semne. Da, de afară fi fix pe semn. E fix pe semn. Așa... Mai dai un pic, te rog. Dau? Da, mai dai. Stop, dă-i înapoi. Mai dai înapoi. Mai înapoi. Stop. Cristian, vină încoace să mă arăți. Dă-i un pic în față. Se mișcă? Mai dai un pic. Am calat axele cu camera acolo în spate. Da, le-am blocat. Acum scoatem capacele de la variatoare. Pentru că aici înăuntru sunt șuruburile de la variatoare. Da? Exact. Motorul este tras la semn. Putem desface șuruburile de la variatoare, întinzătorul, dăm jos cureaua și după aia chiloasa. Perfect. Am desfăcut primul variator. Gata, scoate. Culia întinzătoare. Culia, pardon, rola întinzătoare. Și acum întinzătorul. Este întinzătorul. Ok. Cureaua de distribuție. Care se mai vede scrisul. Nu, se mai vede scrisul pe ea. Ia și astea, uita. Unde pui cureaua, acolo o să punem și variatoarele. Variatorul de evacuare, pardon. Am scris pe el ca să fie mai ușor. Așa arată un variator, ați mai văzut. Pune-l pe masă ușor, pune o cârpă sub el, să nu-ți lovească în ax. Și cel din admisie. Ăsta îl pui în cap așa, pentru că are chestia aia acolo în vârf. Mai avem de dat jos această protecție, ca să nu o rupem. Pot să dau și cu totul, dar risc să o rup.
și dăm jos chila asta. Stânga-dreapta, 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 sus, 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 sus. Hai. Și o pui peste cap, peste cap. Cafea. Miroase cafea, nu? Asta prăjeală. Da, deci a ieșit, gata? Au ieșit, da. Și acum să le montăm. Dacă poți să-ți fac asta de aici? E. Uite, mă. Uite. E, fii atent. Deci asta e pe helicopter. Asta e cea veche. Și asta nu. Eu zic că faci tu Nu, dar oricum e mult mai... Dar ce mult mai e? rigid asta. bilet Bilet de direcție. Ok. Se prinde în casetă și în ea se prinde capul de bară. Da. E mai fă o dată, că e prea amuzant. Și nu la... pe partea aceasta. Mi-e place și sunetul. Cum se aude. Clar trebuie să Clipul de membri aici. Da, da, da. Ah! Păi și nu trebuie să... Ar fi mișto să vadă și, practic, preview, ca să știe despre ce e vorba la clipul de membri. Așa că băgăm acum preview în 3, 2, 1. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip dedicat membrilor post-Covid. Am revenit și ați revenit și voi. Am întârziat un pic. Transmitem direct din Dâmbovița. Salut! Alex e gata, aparatul e gata. Dar pe diagnoză nu are nicio eroare. Oricum, starea în care e mașina îmi place mult de tot. Deci zona asta e defectuoasă de aici. Și vine! Da! Te-a reușit! Bagi, mă, Alex, lătrat aici? Mai dă-te, mă. Da, voiam să facem un pariu. Bine, eu cu Costi. Mașinile bune de vin, nu e niciodată. Deschide ușa să... inaugurarea. Ce să-mi doresc la 2022? Să reparăm avioane, cred că de curând. So we've had to create the car park, create the drive. Nu-l sun pe Sorin să-i dăm o veste? Ai o singură încercare să nimerești unde mergi. La spa? Da? Nu cred. E prea devreme, dar mergem către toți băieții. Chiar sunt toți băieții. Chiar sunt toți băieții. Avem niște sfaturi pentru cei care vor să meargă la Formula 1 în viitorul apropiat. Trebuie să pun oglinzi ușoare. Da? Păi, 4 kg e mai grea oglinda. Bă, nu mai trează viotură? Păi aia doi s-au lovit un pic la cap. La Oradea? Cu ce pleci? Și ce e acolo? Lexus pe drept. Trebuie să fac 1, 2, 3 filmaci. 3 filmaci, Alin. Și un mecanic jumătate aici. Alin s-a apucat să schimbe un filtru de aer la una 4. Aveți loc și pentru noi? Vă dea Dumnezeu sănătate, băi. Costi, cum sfără mă animalul ăla? Zici că e cipui. Hai, Costi! Da, v-am pupat, da! Șmecherie să continuăm să ne jucăm acum. Păi lumină, hai! Mamă, ce mișto! Uite, fii atent, avem măsurătoare pentru AdBlue. În dreapta, sus. Da. Deci se măsoară și la AdBlue. Acestea fiind spuse de la cel mai faimos atelier de electrică din București. Ne vedem data viitoare, pa, pa! Asta e blocajul. Ăsta e momentul când trebuie să zic? Băi, pentru că volumul de lucru este absolut infernal și efectiv nu mai facem față de foarte mult timp la cereri.
crește echipa. Așa că angajăm ucenici, mecanici începători, om pentru recepție. Cine mai trebuie unul? Gata, lasă nu știu. Bucătar. Să fac fratele tot. Bucătar. Da, un bucătar, ceva. Da, mă, deci asta avem nevoie clar. Ucenici, doar că e ciudată treaba, că am mai discutat asta. Ucenici, dar cu experiență. Ideea e dacă când vii în service și zici că asta e o șurubelniță, deci ideea e că avem nevoie de cineva care are o idee și se descurcă măcar la operațiuni rapide, la o revizie, la niște plăcuțe, adică nu avem pretenții să faceți un motor sau ceva. Și un pic, dacă nu te deranjezi, Gabi, da. Parcă asta n-a în service. Ce s-a întâmplat? Și încă ceva, vă dau un sfat. Dacă prima întrebare din partea voastră e boss, cât e salariul? Nu mai veniți. Că e normal să existe niște discuții preliminare, o probă, n-are cum să funcționeze așa. Nu funcționează așa. Toată lumea interesată, vă așteptăm direct să luați inițiativa în brațe și să veniți la service. Cred că e cel mai bine așa, nu? Acestea fiind spuse, o să ducem ciulasa la verificat, la planat, la schimbat simeringuri. Între timp, cred că mai avem un pic de lucru la mașină, articulație, suspensie, frâne, cred că plafonul rămâne mai exact. Și cam atât. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!